Acestea sunt ingredientele și lucrurile care avem nevoie. Da. Colega are dreptate. Ne-am mutat bucătăria. Apropo, am uitat să vă zic, facem cake. Ok? Acum vom pune făina. Între timp eu voi tăia banana. Așa, vom pune esența de rom. Așa. Și vom amesteca. Revin după ce amestec. Vom merge și vom lua un măr. Vom culege și câțiva struguri. Acum vom tăia merele. Asta e mărul. Bă! Bun, acum vom amesteca făina fiindcă e foarte multă și este necesar să amestecăm din 2 în 2 minute. Bun, nu am mai luat struguri și am luat afine aici. Mă duc să pun laptele în făină, nu? În făină. Bun, am cumpărat și aici lapte și vom pune. Nu mult, că nu este necesar. Doar încât să facă rigidă. Revin cu rezultatul aici, la făină. Cam așa arată făina. Cam așa arată. Cam așa arată această parte de lucruri. Chiar dacă vi l-am arătat de multe ori, dar este necesar. Asta este cel mai bun ingredient din tot checul nostru. Haideți cu mine. Ce? O să pun aici, dar trebuie să mă duc la Maria ca să-i arăt cum arată. Mă pune primul strat. Acesta este primul. Haide, Maria, vină cu primele ingrediente. Bananele. Astăzi vom reveni cu rezultatul final. Uitați, cam așa arată până acum. Finele trebuie să mai punem deasupra un blat și cam așa arată el. Nu este gata. Mai este nevoie. Dar o să fie gata în câteva clipe. O să vedeți, o să numere până la 3 și la 3 o să fie gata. 1, 2, 3. Reveniți la partea a doua. Pa, pa!